Asta s-a întâmplat. Ordin politic, mă repet, pentru că deranjează cu adevărul. Da, da, pe Thais vor să-i o ia. Copilul Dianei Iovanovici Șoșoacă. Diana Iovanovici Șoșoacă. Împotriva mamelor, împotriva tuturor. Să vă fie rușine, nemor. Ce rușine la pușcărie, bă, la pușcărie! Doamna Aurica, este ordin politic, pentru că Diana deranjează cu adevărul. Păi tocmai Diana, că Thais este foarte bine îngrijită.